și supărat pentru regele lor, pentru Lucian. Omul care a ajutat pe toți, pe frați, pe nepoți, pe veri, pe tot neamul lui. Fraților, de la prințul,
pentru Verile, pentru Maurel, Daniel, Chilibar, Hosoi. Și nu în ultimul rând pentru regele Lucian, Dumnezeu să le dă 100 de euro. Auzi cum între Maurel, Daniel, toți fraților regele Lucian și copiii lui.
Două minute de atâta, să strătiți stropastă. Am o rugăminte la toată lumea, dacă se poate, jur pe noi și al meu, care viața și sufletul meu, și fata mea. Dacă nu aici am venit, de durerea mare am stat cu metrii mei. Jur pe viața mea și pe copiii mei, dacă e vorba de bani. Dar lucrând în suflet, din inimă. Și dacă se poate, frații mei de la Țăndărei, care vă iubesc pe toți și vă respect, hai să stăm 10 minute, 15 minute, să ascultăm strofele astea fără bani, ca să audă băieții ăștia, familia asta îndurerată, cuvintele astea frumoase, pentru cea mai mare durere a lor, pentru Lucian, care i-a ajutat pe toți, și pe familia lui, și pe străini, și pe toată lumea.